Bună dimineața, bună ziua și chiar bună seara în funcție de când vă uitați la acest episod. Călin, ești mult prea serios. Nu e adevărat. Suntem aici la episodul 7, episodul 8, nu mai știu. Vrei să ne bâlbâim la Caterinca? Nu. Este primul episod din anul 2024, deci la mulți ani tuturor. La mulți ani și ție, Călin. Mulțumesc, la mulți ani și ție. Îl avem invitat în acest episod pe unicul Georgian. Salut, Georgian! Salut, Călin, ce faci? Salut, bine, uite aici la podcast cu tine. Bun. Super. Mulțumesc că ai acceptat invitația la podcast. Mulțumesc că m-ai invitat. Bun, ce faci, Georgian? Ești bine? Sunt extraordinar, da. Mă simt mai tânăr decât niciodată, în ciuda faptului că am împlinit de curând 25 de ani. Aplauze pentru mine. Bun, îmi place așa. Sunt încă în viață. Îmi place pirsul tău, de aici, de fapt. Ți-ți place pirsul tău? Am și uitat că l-am. Da, îmi place, dar uit de la o zi la alta că l-am. Uite, spre exemplu, m-a învățat un tovarășul frizer, o nouă tehnică de a trăi viața. Uită, pur și simplu uită, golește-ți mintea în permanență. Nu ți-se ocupa tot. O să ajungem și la asta. George! Pentru cine nu știe cine este George este scriitor, poet, samurai, cărturar, aș putea spune, rocker, neobombardier. Da, nu cred că a fost bun asta, dar mă rog. Sau un mare nimic în zilele mele bune. Sau un mare nimic în zilele sale bune. Bun, George, hai să începem cu prima întrebare. Te rog. Spune-mi cine ești tu, George, și răspundem fără nume, ocupație sau sens biologic. Sunt o persoană care experimentează în permanență, își lărgește orizontul în permanență și se bucură de fiecare mică realizare și fiecare greșeală pe care o face zilnic, să zic așa. Bine, uneori uit, cum ziceam mai devreme, uit că trebuie să fac asta, încă nu o fac natural. Dar în mare parte reușesc să mă bucur de chestiile mici și... Să vorbești puțin mai tare, te rog. Sigur. Da, așa, bun. Așa, explică-mi, hai să intrăm un pic în asta, ce înseamnă să te bucuri de lucrurile mici? Pur și simplu mă duc la magazin să-mi iau țigări, nu știu, zâmbesc tipe care îmi dă țigările și ea îmi zâmbește la loc. Dacă zâmbește, dacă nu zâmbește, poate spun eu o glumă. Dacă nu spun o glumă încât ea să audă, mi-o zic mie în minte și tot mă bucur de momentul ăla. Spre exemplu. Da. Ok. Spui că ești un individ care experimentează. Da. Ce înseamnă să experimentezi în propria ta realitate? Întorci totul pe dos. Totul pe dos și te uiți Totul la pe dos? Da. Te uiți la cer, dar încerci să vezi mai mult decât înseamnă cerul respectiv sau decât îți spune internetul, spre exemplu, că ar fi dincolo de cerul respectiv. Ok. Da, ăsta e unul dintre modurile mele de a experimenta. Imaginația. Imaginația? Înțeleg. Da. Bun, este un răspuns foarte amplu, aș putea spune. Probabil nici nu permite memoria camerei să intrăm în subiectul ăsta, doar la câte întrebări am pentru tine? Nu, stai liniștit, mergem la Beer Garden după și mă întreb și de nu imagine. de Beer Garden. Okay. Da, e ok, nu se supără nimeni. Da? Zici? Da. Aș vrea să te întreb, tu mai ai un alt prenume? Da. Vrei să-l faci public? Am de fapt două.
Ai de alte fapt două prenume, da, dar o să fac public doar unul singur, ăla care mi se pare mie că sună mai bine, Florian. Florian. Florian, Wow, da. ce tare, e ziua ta de Flori? Da. Mamă, și noi, eu nu ți-am zis niciodată la mulți ani de Flori. Nu știu, Ți-am zis? zi-mi acum pentru atunci. La mulți ani, Mulțumesc, cu Alin. mare drag. La mulți ani și ție. Pentru ce? Vrei să publici și tu numele Să tău? știu la mine. Ok, la mulți ani, Da, mulțumesc. domnul Constantin. Mulțumesc. Spune-mi, George, ce înseamnă arta pentru tine? Mm. Mesteci și iar mesteci și apoi arunci pe o foaie conținutul sau arunci pe un zid. Asta poate să însemne arta pentru mine. Tu consideri că faci artă, gen? Cred că prin modul în care trăiesc simt că fac artă. Ăsta e prima mea acțiune de a face artă. Mai Trăitul. tare un pic, te rog. Asta e prima mea acțiune de a face artă. Trăitul. Ok, după care toate celelalte. Ca de exemplu, scrisul unei poezii. Câte poezii ai scris până acum? Nu știu, cred că peste 200, dar nu multe dintre ele merită publicate. Încă lucrez la asta. Tu ai scos la un moment dat, noi ne cunoaștem din 2017, cred. Ceva de genul, da. 2017. Și tu aveai o carte de poezii. Mhm. Ce s-a întâmplat cu cartea de poezii? Stai un pic, ce carte de Nu poezie? aveai tu, aveai o carte de poezii scoasă atunci când aveai tu părul lung. Nu? Nu, n-aveam. N-aveai? Nu. Aveam un blog. Aveai un blog? Aveam un blog, Păi da. de ce știam ceva de carte? Nu știu, probabil te-am mințit ca să mă dau și eu mare. Ok, aveai un blog. Da. Ok, și ce scriai în blog? Adică, care era chestia? Poezii, pur și simplu. Vreau să am un loc în care să... Să-l tragi mai aproape de tine, dacă poți, te rog. Așa. Vreau să am un loc în care să arunc toate căcaturile care îmi trec prin cap. Și, în situația de față, poeziile. Gen un fel de jurnal. Ceva de genul, da. Și din când în când mai și postam pe Facebook. Mai probabil că citea 1, 2, 3 persoane în liceu și probabil și alte persoane pe care nu le cunoșteam și nu le cunosc nici acum. Cine știe? Deci aveai cumva un fel de pagină sau era pe profilul tău? Pe profilul meu. Pe profilul tău și scriai chestii și după aia chestiile tale nu erau după aia puse la descriere la poze, nu? Nu chiar. Pentru că nu ești Iorga și... Da. Ai vrea să fii Iorga? Aș vrea ca în localitatea din care vin eu să mi se ridice la un moment dat un bust, așa la Caterinca. Un bust? Da. Bă, ți-l fac De fapt, nu un bust. Aș vrea să mi se ridice doar o parte a corpului, ca de exemplu piciorul. E neobișnuit. De ce nu? Zicești piciorul că cu penisul s-a mai făcut și, pardon, cu pula s-a mai făcut și... Asta zic. Și nu știu, cred că dacă apuc să mor, nu o să poată să-mi facă... Nu o să poată să măsoare pula și, adică să-mi facă poze astfel încât să-mi scoată... Îți dai seama câte 101 glume am despre cât de mare ai tu pula, George, dar nu vreau să intru. Dar nu, te rog. Nu, poate nici măcar n-am pula, adică... Tu ai două. Nu mai. Crezi că penisul este un simbol al masculinității în societatea cotidiană în care trăim? Da. Crezi că dacă ești bărbat înseamnă neapărat că ai și o anumită putere și influență ține de faptul că ai pulă? Penis? Pardon? Tu mă întrebi acum despre cum este, cum văd eu că este în momentul de față sau cum ar trebui să fie? Cum ar putea fi? Eu, cum vrei tu.
Păi cred că se sexualizează foarte mult lucrurile, deși din câte am mai auzit în alte podcasturi, spre exemplu, și citind pe aici pe acolo, ne futem din ce în ce mai puțin unii cu alții. Așa este, ne futem din ce în ce mai puțin. Așa este, da. Păcat. Zici că e un păcat? Zici că e păcat neapărat Da, că poate fi privit ca un păcat, depinde fi privit ca un păcat. Depinde cu ce o privești lumea. Dar cum ar fi să fi fost ăsta un păcat în religia creștină? Să faci faci sex puțin, să fie un păcat, știi, și să pună o normă, o chestie, o regulă, un număr pe săptămână. Nu știu, cred că n-ar fi existat bărbați virgini, unul la mână. Cred că femeile ar fi zâmbit mai des pe stradă. Cred că femeile ți-ar fi spus bună, pe lângă contactul vizual pe care îl fac cu tine și neștiindu-te. Pentru că mai devreme am zis bună unei domnișoare care se uita la mine, eu mă uitam la ea și ea n-a zis nimic. Și eram la modul, dar nu vreau nimic de la tine. Vreau doar să te salut. Poate, nu știu, să-ți urez o zi frumoasă. Uite, spre exemplu, am fost recent în Germania. Așa. Tu vii din Germania acum, da? Da, okay. Da, am aterizat acum 3-4 zile. Ai văzut că, scuză-mă că te întrerup, ai văzut că îți merge să fii poet aici, nu ți-a plăcut, așa că te-ai dus să fii poet în Germania, că acolo nu prea merge, că... Sau cum? Da, nu e vorba că nu merge, n-ar merge. E o întrebare proastă, Nu e vorba că n-ar merge, e vorba pur și simplu că nu știu limba momentan. Nu știu să folosesc limba astfel încât să... nici măcar nu pot să leg o propoziție ca lumea, să zicem. Înțeleg. Continuă înapoi pe chestia aia. Da, și în Germania, băi, oamenii arată de parcă ar băga ceva în tine. Exact așa arată privirile lor, exact așa arată fețele lor. Dar ai zis un salut, un bună, ceva și se schimbă radical. Da, ok, înțeleg, e și nivelul de trai. Dar, cred că fiecare dintre noi avem nevoie să zâmbim. Și să stăm drepți. Foarte important să stăm drepți. Care ei sunt recunoscuți pentru cât de drepți au stat. Opa, nu. Glumeam, nu. Ți se pare că sunt o cultură de oameni reci, așa cum cred anumite părți, anumiți oameni? Da, tocmai ce spuneam de fețele lor, care arată ca și cum ți-ar da cu ceva în cap sau nu știu. Ei doar așa arată, dar probabil când vorbești cu ei nu sunt în contrast. Asta zic. Bine, acum depinde de cine dai, e de la persoană la persoană. Crezi că energia lor este foarte meteodependentă, având în vedere că la ei de obicei frig și cumva... Să știi că mă gândeam și la asta. S-ar putea ca din cauza vremii. Uite, spre exemplu, pune 2 săptămâni. O singură dată ieșea soarele. Mi se părea groaznic, efectiv. Începeam și eu să mă simt ca și cum urmează să mor, nu știu, peste alte 2 săptămâni. Ceva de genul ăsta. Înțeleg. Da. Și am venit aici, am intrat în țară și era soare și eram la modul ok, acum sunt liber. Te-ai simțit liber când ai văzut soarele? Da. Consider că suntem niște ființe solare? Da. Avem nevoie de soare. Avem nevoie ca oamenii din jurul nostru să ne zâmbească. Avem nevoie de sex, cum ziceam. Avem nevoie de muzică. Avem nevoie și de droguri, de ce nu? Da, aici e discutabil, dar nu intrăm acum, dar în alt podcast o să intrăm și în treaba aia. Da. Minunat. Spune-mi, în Germania, cum te-ai simțit
cum te trezeai dimineața în Germania față de cum te trezești aici? Păi depinde de zi. Depinde de zi. Adică te simțeai mai relaxat sau... Nu. Categoric nu. Din perspectiva faptului că eram mai flexibil financiar, mă simțeam mai relaxat. Nu aveam niciun ghimp mental, să zic așa, când mă gândeam la bani. Dar din perspectiva faptului că trebuie să cunosc persoane, trebuie să vorbesc limba pe care o vorbesc și ei, așa, dacă nu știu engleză, cu engleza merge bine. Și unii dintre ei nu știu engleză și tu vrei să vorbești cu ei, vrei să te înțelegi cu ei, că asta e ideea când te întâlnești cu oameni, să te înțelegi. Așa. Și iarăși, lucrurile merg prost uneori. Deci, a doua zi te trezești cu mutra la ceașaf. Da. Ceea ce nu ți se întâmplă în România, bănuiesc. În perioada asta 3-4 zile îți dai seama că nu mi s-a întâmplat, dar stai liniștit că... Se întâmplă. Da. Bine, uite, când am venit în țară mi-a luat prima țeapă, dar nu o să intru în detalii și... Nu? Da. Fix în prima zi, bro! Deci prima zi când ai venit în România, prima zi, da. Nu vrei să povestești, nu? Nu vreau să povestesc. Atât de nașpa a fost? Doar o să sun la OPC. Atât, nu e... Și ce... Da, chiar mi-ai amintit, mulțumesc. Uite, ți-am amintit că trebuie să sun la OPC. Da. Dacă se uită cineva de la OPC, să-l contactați pe George. Vă rog. Spune-mi, păi, deci ai ajuns... Nu e vorba de 120 de lei. Nu e vorba de asta, e vorba de timpul pe care l-am pierdut și de nervii pe care mi-am futut. Deci tu ai mulțumesc acel cineva de la OPC. Deci tu ai nevoie, OPC nu să te ajute să-ți recuperezi banii, ai nevoie de un fel de Cronos de la OPC să-ți dea timpul înapoi. Ar fi varianta ideală. Varianta ideală. Că nu știu, poate și ea de la OPC nu o să se uite așa, vin alții cu mai nasoale, pula mea. Adică... Înțeleg, da. Mai nasoale, da. Nu știu. Nu știu nici eu, nu. Ca SIDA sau... M-am gândit cu voce tare, îmi cer scuze. Da, stai mă, OPC-ul nu se ocupă cu asta. Nu. Deci nu mai trebuie să sun la OPC acum. Băga-mea și... Dar unde sun? Ce? De unde sun? Acum trebuie să povestesc ca să poți să-mi spui unde să sun, nu? Nu știu. Nu știu. Ok. Trecem la următoarea întrebare. Sigur nu vrei să mai stăm aici? Vrei tu să mai stăm aici? Nu, dar te întrebam așa. Că nu e doar despre mine, e și despre tine. Nu, este doar despre tine. Pula. Eu n-am nicio chestie. Bine, hai să fie despre mine. Păi este despre tine. Ca fiecare zi din viața mea. Ca fiecare zi din viața ta. Da. Asta vă recomand. Fiecare zi din viața voastră să fie despre voi. Absolut minunat. Bun. George, de unde fascinația pentru poezie și scris? M-a plecat de la câteva piese rap. Ce piese rap? Și ceva suferință. Piese rap. Bă, știu că am început cu Adrian Țuțu. Rest in peace, Adrian Țuțu, da. Așa, rest in peace. Și după am trecut la Nane. Ok. Și după am început să ascult artiști din Craiova. Și mi se păreau motherfucking shit. Bă, era Gianu. Așa. Era MC Tupeu. Oh, shout-out to Tupeu. Așa. Da. Îți mai spun? Dacă simți, da. Nu e neapărat necesar, dar ăștia erau principali oricum. Eu l-am cunoscut pe Tupeu în Craiovița, la un foișor. A venit Tupeu și noi eram vreo... Păi, normal că vine Tupeu. Normal că vine Tupeu. Și a venit Tupeu care eram la modul de la depărtare, am zis, coaie dragonul, nu cred. Arăta ca dragonul atunci. Deși încerca să arate ca și Tupac.
Asculta foarte mult Tupac. Da, asculta foarte mult Tupac și noi eram, nu știu câți ani aveam atunci, cred că 14-15 ani. Și atunci l-am întâlnit pe Tupeu și a venit îmbrăcat într-un outfit foarte New York Bronx, așa. Mi-a plăcut foarte mult. Cum mai face Tupeu, da. Și a venit, ne-a spus câteva dume de viață așa și la un moment dat... Dar l-ați întrebat de viață și de asta v-a spus niște dume de viață? Nu. Pur și simplu a venit... Asta înseamnă Tupeu. Pe lângă altele, da, exact. ok. Pur și simplu a apărut. A apărut probabil într-un punct în care mulți oameni aveau nevoie de acele dume. Aha, ok. Și a dispărut într-un moment în care nimeni nu și-a dat seama. La un moment dat, eu vorbeam cu cineva de lângă mine vorbea cu altcineva și dintr-o dată mă uit, acum e Tupeu, acum nu mai e Tupeu. Și a dispărut. Păi da, că asta face Tupeu. Îl doare în pulă de feedback. Pleacă când vrea. Exact. Da. Oare ce mai face Tupeu? Bă, cred că și acum suntem prieteni pe Facebook, așa, și din câte mi-amintesc se mutase în Târgu continua să facă rap, dar nu mi se părea că mai... Ar trebui să-l chem la podcast. Zici? Ar trebui să-l chem pe podcast la Tupeu. Să spui de unde prima interacțiune cu el. Da, să-i spun, da. Bă, acum mi-am amintit, apropo, cum a început și faza cu rapperii din Craiova? S-a întâmplat să moară un alt rapper din Craiova, același mai exact, Rest in Peace. Rest in Peace. Și am ascultat o piesă de-a lui, am ascultat o altă piesă de-a lui și băieții ăștia, 5 mai exact, au făcut o piesă în memoria lui și de atunci am început să-i ascult. Ok. Da. Bun. Și da, continuă cu scrisul. Ok. Deci a început de la... Acum? Vrei să continui cu scrisul? Dă-mi și mie ceva. Mamă, ce dead joke a fost asta. Cum mai putem și noi? Da, deci a început scrisul de la piese rap. Așa. Da, continuă de aici. Bun, deci continui de aici. Da, ok. Și m-am apucat de scris. Am început să scriu și o piesă rap cu gândul că o să fac rap. Și am tot scris vreo 2 ani de zile până am ajuns la poezie, dar nu mi-amintesc cum am ajuns la poezie. Cred că am citit Bacovia. Și am încercat o poezie, 2. Prima, dacă nu mă înșel, se numește Trandafir, by the way. Așa, o poezie de dragoste erotică, adolescentină, ceva de genul ăsta. Oricum, dacă e să o citesc acum, încă îmi place. Încă nu mi se pare atât de cringe sau... Deci încă o simți. Da. Că de obicei chestiile astea, scrii ceva sau compui o piesă sau ceva, după ceva timp când o lași să îmbătrânească, gen, nu mai simți. Ceea ce e un efect foarte ciudat în artă, treaba asta. Nu știu, la mine a rămas și energia pe care am primit-o vis-a-vis de poezia asta. A citit-o cineva care a ajuns să conteze, ok, și cred că de acolo mi se trage asta. Încă o citesc cu drag. Ok. Da. Bun, mișto. Da. Tu n-ai, nu știu. Să vorbești mai tare, te rog. Tu n-ai, nu știu, glume pe care le făceai în liceu și îți mai amintești câteodată, bă, stai așa că... Glume pe care le făceam eu în liceu? Că și eu am făcut gluma asta și ai energia aia pe care o aveai atunci, știi, cu tot cu feedback și... Și mai amintești glume din liceu? Nu, pula mea, dar dădeam și un exemplu, Călin. Că eu mi-amintesc o glumă pe care am făcut-o în liceu. What the fuck, zi. Erau mai mulți în baie. Erau mai mulți în baie. Erau mai mulți în baie și eu la un moment dat povesteam, ieșisem în weekend și
Eram vreo 5-6 băieți și eu povesteam, bă, că am fost la biliard, că am fost în club, am băut, pula mea, ne-am dus, nu știu ce. Okay. Și după aia... Scuze-mă că te întrerup, povesteai tot așa tare? Adică... Da, eram tot așa, ne-am dus, am băut, am făcut, nu știu ce. Plin de soare, am înțeles. Da, atunci chiar eram, că nu mă trezeam la 6 dimineața. Îmi pare rău, E ok. Îmi pare rău și de voi, cei care vă uitați și vă treziți la 6 dimineața. Nu e problemă, ne-am adaptat. Da, și povesteam acolo, bă, m-am dus, nu știu ce, am ajuns la biliard, după aia m-am întors în club și m-am oprit. Și am tras o fum de țigară. Ok. Și la un moment dat unul mă întreabă, așa, și te-ai oprit și... Și eu zic, păi și ne-am băgat pula mă ta și am plecat acasă. Ok, da. Pace, Alex, nu te spăra pe mine. Nu te supăra pe el, Alex. Nu, eram mic și prost. La un moment dat ar trebui, chiar mă gândeam să fac un episod în care să povestesc evenimente din liceu. Sau chiar cine are evenimente din liceu de-astea, facta pro de tot, să vină să le spună. Ar trebui o serie de genul ăsta. Pentru că doar eu am văzut cum eram în clasă, era liniște, profa dicta și la un moment dat un coleg de-al nostru din clasă a intrat. O știu, da. Pentru... Te rog, spune din nou, râd de fiecare dată. Vezi, rămâne energia, știi? Da, rămâne energia, exact. Era cu încă unul și ăștia au fumat în baie și au stat în baie până când a intrat profa. Profa a început dicta, era, nu știu, trecuseră 10 minute din oră, ceva de genul. Și la un moment dat, colegul celălalt îi deschide ușa și ăsta intră în clasă cu ușa din baie, a scos-o din țâțân de acolo și o avea în spate, o ținea așa ca pe cală și a intrat cu ea în clasă cocoșat așa și efectiv reacția lui a fost: bună ziua, doamne, veni cu ușa, ia uite ușa. Și a intrat cu ea, a lăsat ușa de la baie în clasă, a plecat, au mai fumat o țigară, a venit, iar a intrat, bună ziua, doamne, veni să ia ușa, că lăsai ușa aici. Aha. Și a luat ușa și a dus-o și a pus-o înapoi perfectă cum era. Clar. Că doar nu venea doamna profesoară să treacă note pe ea și apoi, te rog, du ușa înapoi la baie. Dar cum ar fi fost, da? Ar fi fost interesant și profa ar fi fost Caterinca. Da. Cea mai Caterinca profă care există. Caterinca profă, da. Să dai ăla un pic mai aproape de tine, te rog. Așa, tată. Poți să-l mușc? Nu. Nu-i place. Mă mai apuc așa câteodată și mușc chestii care sunt în fața mea. E ok. Ce, tu nu? Și tu auzi voci? Câteodată, da. E ok. Spune-mi, George, care este autorul tău preferat? Următoarea întrebare. Autorul tău preferat care este? Deci... Trebuie ca să fac timestamp-ul și de-aia. Ok. Pascal Bruckner, aș spune, sau Bukowski. Încă nu m-am hotărât. Tu semeni așa un pic cu Bukowski la stilul de viață. Ai un pic din el, da. Zici? Da, se vede că l-ai citit când încă aveai... Stai un pic atunci. Așa. Se vede că l-ai citit în anii aceia în care încă ne formăm mental și ca stil de viață și ca principii și ca tot. Aproape că am citit toată opera. Bine, nu cred că citit e cuvântul potrivit pentru ce scrie Bukowski. E mai mult ingerat așa. Am ingerat o parte din opera lui. Da, Bukowski mi se pare foarte Sex Pistols. Da, este. Da. Ca să înțelegi Bukowski, trebuie să nu-ți placă Bukowski într-o oarecare măsură și de asta sunt într-o dilemă dacă să-l pun pe piedestal când vine vorba de care e favoritul tău. Ce? Urmărești vocile, Călin? Nu, vreau să faceți domnul. Dar nu mai are bateria asta.
Ok. Păi, cred că o să rămân. Păi și dacă bă, da, chiar e prea frig. Zici? Porni, dar nu are ăsta baterie. Da, dacă slinge la putem să fumăm? Nu. Băga meș. Fuck my life. Uite, vezi, mâine o să mă trezesc cu fața la cearșaf. Nu, i-au furat bateriile. Nu are baterii. Nu are telecomanda baterii. Naiba, și voiam să le mușc. Stai să termin sticla și arunc eu Ce arunci? sticla și-l oprim. Asta ar face Bukovski. Corect. Dar de ce să vreau să fac ceva ce face Bukovski? Fix asta te învață Bukovski, să nu faci ca mine. Da, Făi ca tine. exact, da. Fă ce vrea pula ta. Dar foarte important înțelege că poți să faci și nimic în viață și să fii fericit, pur și simplu. Da. Poți să faci și nimic în viață și tot să fii fericit. Cred că ăsta o să fie titlul. Ok, chiar te rog. Sau poți să faci nimic în viață și tot să fuți. Poți să faci nimic în viață și tot să fuți. Face nu. sens. Primul sună mai bine, așa. Da. Trebuie să stau să pun în titlul să pun diacritice, nu-mi place. Da, mi se pare, crezi că Bukovski e genul ăla de bămuie Bukovski și Bukovski ar fi fericit dacă îi spui bămuie Bukovski, gen cum erau Sex Pistols la modul fac Sex Pistols și ei sunt la modul da, exact, fac Sex Pistols. Mm-hmm. Bă, da, cred că el se alimenta din ura celorlalte persoane vis-a-vis de el. Îl făceau pe el să fie în continuare cine este. Asta mă întrebai, nu? Da, exact. Chestia asta poți să o pui și la, să spunem, creatorii de conținut care și-au hate și se alimentează din treaba asta? Te rog, repetă. Nu. Creatorii de conținut / influenceri / youtuberi care și-au hate pentru că oamenilor nu le place conținutul sau conținutul are urme de a fi penibil sau de a fi cringe, ceea ce nu este vina lor neapărat. Dar ei și-au hate și lumea tot se uită la ei și zic, bă, ce cringe ăla, dar se uită, știi? Și cumva ei crezi că se alimentează din treaba asta? Bă, cred că le alimentează cariera în primul rând chestia asta, prin simplu fapt că le creează expunere. Așa. În al doilea rând, bă, cred că și emoțional se alimentează. Pentru că dacă ar fi totul roz, cred că la un moment dat ai plictisi. În situația asta, fix în situația asta, cu detaliile astea, știi? Îți iei hate, te lupți, struggle, îi dai bice, stai așa, fac în continuare ce zic ei că nu le place sau nu fac, știi? Nu mai fac, mă opresc pur și simplu. Da, cred că, nu știu, cred că și boschetarii și-au rolul lor pe pământ, da. Dar eu sunt de acord cu asta. Da. Dacă e să ne ducem la ultimul nivel uman, știi? Cum ar fi... Nu vreau să compar haterii cu boschetarii. Deși nu cred că se gândi nimeni la asta. Da, eu mă gândesc la asta. Ce nu? Corect. De ce nu? Poți să te gândești la orice vrei tu, Călin. Corect. Da. La ce te gândești tu, Călin, în momentul ăsta? În momentul ăsta? Sunt atent acolo să văd cât preia audio. Ok. Da, eu mă gândesc la o fată și la portocale. La o fată și la portocale? Da. De unde corelația dintre o fată și portocale? Nu e nicio corelație, dar pur și simplu mă gândesc la două chestii. Just that. Dar poți să găsești corelație între o fată și două portocale. Înțeleg. Mulțumim, Bukovski. Da, by the way, mie îmi place să fiu cringe uneori. Îmi place, pur și simplu. Dar tu nu ești cringe. Mi se întâmplă să mai fiu, mi se întâmplă să fiu și prost, mi se întâmplă să-mi iau și țeapă. Dar proști și toate lucrurile astea își iau rostul în grădina mea, să zicem.
Și de multe ori de unele chestii chiar mă bucur, mai ales de momentele în care zic ceva cringe. Cred că nu știu, vrei să discutăm mai târziu ai în plan să discutăm despre urât și cum înțelegem noi urâtul în artă sau în lume? Da. Ok, deci nu vorbim acum. Ba da. Ok. Că e mai târziu. Ok. Da. Ok. Da, nu, o să vorbim mai târziu pentru că mai am o întrebare care este legată de întrebarea dinainte. Ok. Care sunt, spune-mi, George, te rog, care sunt sursele tale de inspirație? Bă, cred că tot ce mă înconjoară e sursa mea de inspirație, adică, uite, m-ai chemat aici și mă simt inspirat să fac chestii. Poate nu vis-a-vis de scris. Nu știu, am zis mai devreme că mixez și arunci pe perete. Poate să fie niște ouă, poate să fie niște culoare. Mă duc acasă și fac același lucru, mixez ceva și arunc pe perete. Da, mixez ou cu făină și arunc pe perete, nu-l pun în tigaie, că e boring așa. Uneori mi se pare boring să mănânci și să dormi. Să mănânci și să dormi atât? Nu, devine boring la un moment dat să tot trebuiască să mănânc, să tot trebuiască să dorm. Deși îmi place să mănânc tuturor. Ne place să mâncăm. Da. Așa, ne place să mâncăm, că îmi place să mănânc, este un canal de pe YouTube. Pe bune? Da. Cum drag? Este tipul ăla, îmi place să mănânc, care se duce prin diferite țări și mănâncă lucruri din diferite țări. Mamă, ce mișto. Da, e foarte nice. Și eu vreau să mă duc să beau bere lângă un cangur și să-mi fie frică că poate mă lovește, eu încercând să fiu prieten cu el. Dar știi că cangurii sunt agresivi doar dacă stai în picioare? Asta zic. Da. Deci dacă stau jos... Dacă te apleci, se apleacă și el și așa. se face din aia, se apleacă și el și îți face din aia reverență. Da. Mamă, și devine un șobolan. Șobolan. Păi da, că așa arată dacă se întinde pe jos, șobolan cu buzunar. Eu nu înțeleg sensul cangurilor, nu știu, câteodată mă gândesc la anumite animale și nu înțeleg ce fac, gen, de ce, nu înțeleg de ce există cangurii, ca să facă box? Nu știu, cred că ar putea să facă și basket, adică să arunce de la unul la altul mingea fix în buzunar, știi, adică... Nu cred că s-a gândit niciun cangur la asta până acum. Cangurii sigur nu. Shout-out-ul canguri. Înțeleg. Deci, sursele de inspirație îmi vin din absolut orice. Cumva îți aplici foarte mult ideea cum că dacă ești cu un artist, dacă o femeie... Bine, acum e ciudat să spun că acum... Dacă... Încă ești la fază cu canguri? Nu! Eu încă sunt! Ok! Deci, George... Lasă cangurii. Vorbim mai târziu de Australia. Nu, acum chiar aveam un fact despre canguri, dar lui tai. La naiba. Și eu am un fact despre animale, dar nu știu sigur cum se numesc. Spune tu și... Zi tu! Tocmai ce ziceam, că nu le mai știu numele, dar vidre, cred că vidrele, așa, au un buzunar, au ceva locație în cute, așa, unde pot pune ceva. Ok, și ele ce crezi că și aleg? O piatră. Da, frate, da, așa e. Vidrele am dreptate? Da, așa știam și eu, da. Ok, da. Și totodată ele nu adorm singure, ele adorm în apă, plutind și nu adorm singure. Adorm cu se țin de mână. Se țin de mână, da. Foarte sweet. De mână, dar oare mâinile lor se numesc mâini? Cred că se numesc labe? Nu, cred că au mâini. Te mai masturbezi, Călin? Ce pula mea? Să fac public asta? Ce? Nu, am renunțat la această acțiune împovăritoare pentru propriul meu suflet și
Nu recomand să faceți asta, e groaznic. Da, există dependență de porn și alte... Uite, dependența de porn. Așa? Deci aș vrea să vorbim despre asta și aș vrea să spun chestia asta. Bă, e foarte important, scuză-mă că te întreb, foarte important, mai ales dacă te uiți la porn cu canguri, trebuie să faci ceva în privința asta. Să știi că ăla n-ar fi porn cu canguri, pur și simplu te-ai uitat la animale care se reproduc. Deci tocmai mi-ai zis că există? Te-ai uitat la așa ceva? Nu! Nu, dar nu m-am gândit niciodată să caut kangaroos porn. Lol. Nu. Da, nu, dependența de porn poate fi o dependență și ca să o spun acum în caz, s-a mai spus treaba asta, cred, sunt sigur de asta, dar pentru toți băieții acolo, hai să încetăm să ne mai uităm așa mult la porn, pentru că știm cu toții înăuntrul nostru că sexul din realitate n-are nicio treabă cu filmele porno. Ok. Sexul în realitate e cringe, devine penibil, este bun, este prost, este... Aha. Nu pe toți ne ține 40 de minute, o oră, 15 minute, nu știu cât. Pentru asta există soluții? Pentru asta există soluții. Băieții ăia din porn fac alte chestii și mai ales de toată treaba asta nu e ok să ne mai creăm? Ar trebui să răspundă scriitorul. Nu dai eu seama. Nu știu, la lecția aia beam în spatele blocului sau ceva. Nu mai trebuie să create. Bun. Da. Cumva somehow un ideal despre cum trebuie să arate femeia neapărat. Dacă toate tipele care sunt în industria porno, chit că este industrie oficială, chit că vorbim de porno amator, făcut în casă, tipele alea sunt alese până la urmă în industria porno. Nu, adică ei au niște reguli, niște norme, bă, uite, vrem să arăți așa, putem să te luăm, fac un casting, la fel și băieții. Nu toți bărbații au pula atât de mare, ca să fie clar. Și n-avem cum. În afară de tine, Călin. În afară de mine, Călin. Și... nu ziceam că ai pula mare, nu că... Da, știu. Asta zic. Dar tu de unde știi? Nu cred... Mai prins. Mai prins. Nu! Da. Am găsit alea 2-3 clipuri pe care le-ai postate pe Pornhub. Apropo că vorbeai de dependența de porn. Mulțumesc că ai dezvăluit și asta. Am mai mult. Stai să le vezi pe ale mele. Nu știu dacă e ok să pronunțăm Pornhub, dar să-mi fac pula, nu știu. Din nou, și pentru femei treaba asta, nu toți bărbații au pula mare. În funcție de ce consideră toată lumea că înseamnă mare. Nu toți bărbații au pula de prea mare. Sunt bărbații de acolo din industria porno sunt aleși pentru chestiile alea. Dar nu e vorba de pulă, cât e vorba de idealurile ăștia, de idealuri pur și simplu. Lasă pula, că pula nu e un ideal, pula face parte dintr-un ideal, să zicem, știi? Și bărbații ca și femeile, și băieții ca și fetele, așa, își creează în minte un ideal despre cum ar trebui să arate partenerul mult visat și asta because social media. Da. Și cred că pur și simplu e ok, e sănătos să știi ce vrei tu de la o persoană, să știi cum vrei să arate persoana potrivită pentru tine. Dar cel mai mult contează ia, frate, și bucură-te de viață. Ia, sora mea, și bucură-te de viață, pur și simplu. Da, exact. Da, dacă ai ceva în comun cu Xulescu, dacă ai ceva în comun cu Xulesca, pur și simplu încercați. Da. Da. Încercați să legați o conexiune. Mai ales că social media în zona asta, când ai de cineva, tu încă ești pe social media și te mai uiți, mai vezi. Și fix asta te strică și nu poți să rămâi focusat pe o singură persoană, pentru că social media îți oferă mai multe variante.
Și vezi, bă, da, mai sunt variante. Exact, da. Variante. Ai văzut chestia aia cum, nu mai știu, reclame gen 5 târfe aproape de tine, știi? Da, mă, și social media te ține foarte aproape de ceilalți, știi? Da. Îți oferă impresia că poți oricând să ajungi la persoanele respective, dar devine din ce în ce mai greu în același timp, pentru că ideal. A trebuit să facem un episod doar de chestia asta. Păi și nu despre asta vorbeam? Nu, dar vreau să trec prin întrebări acum. Ok. Și vreau să închem... Stai bă, că tu vrei să vorbești despre cum sunt eu scriitor. Da. Păi te-am mințit, acum ce faci? Ce? Te-am mințit că sunt scriitor. Acum ce faci? Nu știu, habar nu. Mă minți și pe mine, eu da, pe tine. Eu te plăti acum. Păi și banii pe care ți-am dat? Mamă, lasă-mă că și crimenii au spus același lucru și crede lumea că eu chiar îi plătesc pe toți pe care îi chem. Ca să încheiem cu o glumă, știți că toată lumea râde de bărbați dacă au pula mică și sunt la modul, uite-le și pe ăla care are pula mică, cum ar fi să râdem de bărbați, uite și pe ăla ce pulă mare are, ce prost e să-mi fac picioare. Cum să aibă pula așa mare? Ok. Da. George, spune-mi, cel mai bun sfat în materie de dating pentru oamenii care momentan sunt singuri? Cel mai bun sfat? Fii un pic mai prost. Da. Fii un pic mai prost, nu te mai gândi. Cum ar trebui să fii, ce ar trebui să faci, nu știu. Okay. Eu încă fac asta. Okay. Eu încă fac asta, încă mă gândesc ce ar trebui să fac și... Adică nu vine totul chiar atât de natural. Nu? Da. Uh-huh. Da, de cele mai multe ori, acum în perioada asta, de cele mai multe ori vine natural. Dar am și momente că nu vine. E normal. Da. Bun, atât, voiam un răspuns scurt la chestia asta. Da. E de ajuns de cur? Da, e ok. Pentru tine, da, pentru voi? Urmează o întrebare specială. Poți să recit o poezie la final? Da. Ce șmecher. Haide. Așa. Întrebare de la Alexandra. Nu mă așteptam. Chiar nu mă așteptam. Alexandra vrea să știe ce crezi tu despre iubire în general, nu doar romantică, ci cum vezi tu și ce înseamnă pentru tine iubirea față de viață, față de oameni. Știi că vorbeam mai devreme de soarele pe care nu puteam să-l... Nu mi-era dat acolo unde stăteam, acolo în Germania, nu mi-era dat pur și simplu. Același lucru mi se pare și iubirea. Iubirea e la fel ca și soarele. Ai nevoie de ea în permanență, dar nu te da peste cap. La fel și banii, de altfel. Ai nevoie de ei, dar nu te da peste cap ca să iei, știi? Adică nu-ți fute sănătatea, spre exemplu, nu-ți fute confidența, nu-ți fute integritatea, hai să zic așa, morală și fizică și alte nebunii de genul. Dacă ar fi să compar banii cu soarele, cred că aș putea să fac și asta, da. Cred că aș putea să fac și asta. Da, iubirea trebuie să fie în permanență. Trebuie să fie pur și simplu. Că vorbim de, nu știu, o discuție cu tine, Călin, sau că vorbim de, nu știu, de iubirea față de o persoană de sex opus, sau iubirea față de artă, iubirea față de muzică, iubirea față de grădinărit, I don't know, nu știu. Eu, vis-a-vis de grădinărit, mai bag din când în când degetele în pământ sau mă mai descalț și merg la țară desculț ca să simt pământul. Da, eu simt că mă iubesc în același timp pe mine, dar iubesc și mediul acela cumva, știi? Pentru că ne conectăm. E iubire, da. Asta e răspunsul tău pentru Alexandra? Da. Ok. Shout-out-ul Alexandra. Da. Da, apropo de
de chestia asta. Mai devreme am zis despre cum frizerul meu m-a învățat o tehnică nouă. Salut, Staicu. Am uitat să-l salut și sunt la modul... Eram la modul... Până aici, mamă, nu l-am salutat pe Staicu, dar cum pot să-l introduc în discuție, știi? Mai târziu. Și uite că l-am introdus. O să vină și el la podcast. Da. Shout-out-ul Staicu acolo. Da, vorbeam de asta. Da? Și ce a zis? N-are chef, nu? Nu știu, era așa, da, cum? A, da? Mă duc la Călin la podcast. Eu știu că așa mi-a zis și mie, da. Așa mi-a zis, da, mă duc la Călin la podcast, el vorbind cu mine, știi, așa. Da. Da, și spuse, bă, mie mi se pare că, din punctul meu de vedere, ce simt eu din Craiova, cred că ești cea mai în măsură persoană să facă o corelație între vreau să spun grădinărit, între barbering și artă, știi? Eu? Staicu. Staicu? Evident. Da. Evident. Da. Este singurul bărbier. Bărbier. Salonier. Ce pula? Nu știu. Este singurul frizer pe care l-am întâlnit în viața mea, care m-a făcut să mă simt atunci când mă tunde ca și cum aș fi la o ședință de meditație, chiar dacă există și momente în care nu vorbim. Cât sunt pe scaun, da. Mai bine decât orice ce am zis eu, orice am zis eu până acum. Pula mea, să facem o glumă cu pula acum. Nu. Să fac și o complimente ca să nu mai trebuiască să-ți dau banii la final, îți dai seama. Nu, păi tot eu trebuie să-ți dau banii. Am uitat, băga mea și pula. Uite, vezi ce ziceam, ce m-am învățat, Staicu, să uit chestii. Așa, da. Așa. Shout-out-ul Staicu, te așteptăm la podcast. Da. Uite, următoarea întrebare după întrebarea Alexandrei era: chiar consider că conținutul porno ne afectează, dar intrarăm în asta mai devreme. Nu ne afectează deloc. Așa? Tot de la Alexandra? Ce? Tot de la Alexandra? Nu, era următoarea întrebare după întrebarea Alexandra. Scuză-mă, mă gândeam că aș mai bea o bere și totodată... Că e acolo. Totodată e acolo și se reflectă în geam afară și pare că nu mai sunt două, sunt 4. Dar erau 4. Dar 2 sunt afară. Da, erau 4. Dar acum sunt tot 4, dar 2 sunt afară, știi? Ai înțeles? Da. E o bere, deci... Asta voi să-mi spui. Bă, nu, că mai am una asta, dar dă-mi și pe cealaltă, de ce nu? Poți să o deschizi așa sau ți aduc din ăla? Sunt un bărbat bine crescut. Ești un barbier bine crescut. Așa. Da. M-au întrebat băieții la Pierce, ești frizer? Și că nu. Vrei să fii? M-am gândit la un moment dat. Dar cred că am realizat, apropo de multele chestii pe care aș vrea să le încerc și multele personaje care aș vrea să fiu. Fără pe. Da. Eu sunt scriitorul, dar uitați-mi, băga mea și... Așa. Cuvintele tale, pune-le cum vrei tu. Da, chiar. Hai să vorbim tot podcastul așa. Să punem cuvintele alea, le pune publicul la... Întrebare din următoare. Eu vreau să-ți spun că... Ok. Uite, următoarea întrebare chiar era: de câte ori ar trebui să ne masturbăm pe zi? Uite, vezi? Cine e idiotul de a făcut întrebările astea? Cred că eu. Da. Pe zi, lună sau... Pe zi, săptămână sau lună. Având în vedere că unul din studiile medicale pe care le-am văzut eu, scria că bărbații trebuie să ejaculeze de 21 de ori pe lună ca să poată ca riscul de a face diferite complicații să fie eficient scăzut. 21 de ori pe lună. Asta 21. Înseamnă, adică exact câte zile lucrătoare sunt pe lună. Deci odată pe zi cât timp lucrezi. Și în weekend să fuți, bănuiesc, sau ceva. Da. Adică stai de ejaculare de asta. Da. Bă, ok, și tu acum mă întrebi de masturbare sau mă întrebi de ejaculat? Dacă vrei să răspunzi la întrebarea asta, de câte ori ar trebui să ne masturbăm pe zi? Cum să nu? Pe zi? Având în vedere că... Bă, tu ești sigur că pe zi? Așa am pus eu, dar evident că în imaginația mea mai scrie săptămână sau lună, ca să nu pară ciudat pentru cine se uită. Evident că... iar mă atinse aici.
Da, nu știu, Așa. Poți să te ating și eu, mă? Nu. Hai după. Da. Deci, de câte ori ar trebui să ne masturbăm pe zi și amintește-ți, te rog, rolul lui Matthew McConaughey în Lupul de pe Wall Street când îi explică lui Leonardo DiCaprio la bar acolo de câte ori tu te masturbezi, da, de 2 ori pe săptămână și Matthew McConaughey se uită la degetele lui și spune, știi de câte ori mă masturbez eu? De 2 ori pe zi. Da, cu degetele astea, nu știu. Da. Nu știu, poate că mărimea sau ceva de genul și... Nu a arătat de 2 ori, gen. Și... Da, le folosea pe asta. Sunt prost. Nu știu. E foarte important să fie și prost. Este important să fii și prost. Deci de câte ori ar trebui să ne masturbăm pe zi, George? Ok. Zi, /săptămână, /lună. Inclusiv, asta incluzând și femei și bărbați. Mă, cred că la femei e diferit. Da, femeile pasă. Da. Pentru că pe noi ne afectează cu testosteronul. Nu știu cât de mult nu știu dacă pe ele le afectează cu estrogenul masturbatul. Nu știm. Probabil că interacțiunea socială scade la fel cum scade și la noi. Nu. Dar la noi scade datorită scăderii testosteronului. E un motiv. Da, cred că de 3 ori pe săptămână ar fi de ajuns. 3 ori pe săptămână, nu? Și ar fi frumos dacă ai face și un ritual frumos din chestia asta, cu imaginație, cu tot ce trebuie să-l faci mai fun, să nu-l faci pe repede înainte la toaletă și... Da, e foarte greu să faci acest act de masturbare. Mamă, de cât timp vorbim de masturbare? Că deja... Nu știu. Nu știu. Că acolo Așa. E ăsta, e ACU, nu e ceas, nu pot să văd. Deci spui că de 3 ori pe săptămână. Da. Ok. Cred că ar fi ok, da. Următoarea întrebare, George. Crezi că un vibrator ar putea fi considerat om? Un vibrator? Bă, cred că o păpușă gonflabilă poate fi considerată om. Așa, având în vedere că există oameni care s-au căsătorit cu ele, cu păpuși gonflabile. Corect. Știi și corect, tu? Da. Știu așa. Și eu, parcă îmi zis bă, tu știi pe cineva, mă, care... Nu, da, am citit. Da. Ok. Sau un vibrator? Mă, nu știu, dacă vine la pachet cu mai mult, habar n-am, cu boost-ul, cu un boost, cu o față anume, poate și cu o voce care să aibă câteva propoziții. Cred că se poate, da. Cred că se poate. Ar trebui făcut un vibrator care să aibă un buton în care să pui gen cumva o înregistrare cu fostul sau cu fostul tău sau fosta, depinde ce chincuri ai dubioase, ok? Și să apeși și să... Că în caz că știi că vrei să te gândești să fosta ta... Ba, lasă așa. Eu cred că ar trebui să existe un buton la gonflabilă și totodată la boostul ăla de care vorbeam, care să oprească sau să pornească gemetele. Da? Da. Următoarea întrebare, George. Ok. În ce fel de activități îți plăcea să te pierzi atunci când erai mic? În ce fel de activități? Mic? Sau... Nici așa că... n-aveai cum. Da, cred că pierdeam timpul când eram mic. Da. În ce fel de activități? Care erau activitățile care te împlineau sufletește când erai mic? Bă, cred că ieșitul la fotbal cu băieți, socializatul, cred că de asta era vorba, știi? Așa. Și socializatul odată cu mișcarea fizică, cu sportul. Da. Boring, așa, nu știu. Mă gândesc, bă, dar de ce n-am pus și o chitară în mână sau de ce nu mi-a fost pusă o chitară în mână și alte căcaturi de genul ăsta. Da, și mă scubeam și în nas des. Te-ai uitat așa în ochii mei profund. Deci, și scobeam în nas des. Da. Ok. Da.
Atât? Atât îmi amintesc în momentul ăsta. Da. Atât de bătrân ești? Cred că mă dădeam și cu Sania. Sigur te dădeai cu Sania. Și vara. Și vara te dădeai. O scoteam pe alee. Pe alee de afară ce? și încercam și nu înțelegeam de ce nu... Nu înțelegeai de ce nu alunecă. De ce nu alunecă, da. Că e ăsta, zi. E fecare, trebuie să funcționeze, știi? De fapt, nu e vorba că nu înțelegeam, dar pur și simplu frecam Sania de alee, de ciment. De pământ, de ciment. De ciment din când în când, așa, cu dor de iarnă, știi? Ceva de genul ăsta. Efectiv îmi amintesc momentele alea, știi? Aveam momente. Deci, că era Sania la îndemână, știi? tu te dădeai cu Sania vara, dar cu dor de iarnă. Păi da. Ce tu n-ai făcut o femeie cu dor de alta? Nu, niciodată. Mamă, niciodată. Eu ce știu că există oameni care mi-au spus că, bă, uite, făceam sex cu X persoană și mă gândeam la fostul fosta. Mm-hmm. Eu nu înțeleg chestia asta, nu am înțeles-o niciodată. Cum poți să te gândești, în general, nu să te gândești și la altcineva și să-ți mai și imaginezi. Eu nu pot, adică ori sunt acolo, ori eu nu se întâmplă. Ok. Da. Cu dor de iarnă, deci. Poți să afișezi numărul tău pe ecran sau ceva numărul de genul? Meu? Da. De ce? Păi, că orice femeie și-ar dori un bărbat cine mai cere numărul care de telefon? să fută doar acolo, știi? Să fie acolo prezent. Să fie doar acolo, știi? Când vine moment. Da, mai sunt, eu cred că încă sunt. Da. O să fie fete care se uită la podcast și zic că... Mulțumesc pentru reclamă. Acum trebuie să te plătesc de 2. Mulțumesc. Okay. Da. George. Hello. Următoarea întrebare. Hai să vorbim despre zona ta spirituală, despre meditație și despre mindfulness. De unde ai început cu spiritualitatea? Cum a început? Bă, mă simțeam mult prea agitat. Acum cât timp? Hai să spunem asta. Acum, nu știu, 2-3 ani de zile. Numeri din 2023 încă sau... Ceva. Zici 2-3 ani, gen ca și cum ai fi încă în 2023? Da. Okay. Da. Păi, suntem abia la început de 2024. Deci nu se pune. Da. Suntem într-un fel de post-ludiu al lui 2023. Da, exact. Preludiu, ludiu mă gândesc că e în mijloc și post-ludiu că e după. Gândește-te că există oameni pe lumea asta care au rămas captivi pe bune în 2023 și iau pastile și nu o să-și revină niciodată, chiar dacă iau pastile ca să rămână sub un control anume. Să vorbești mai tare, te rog. Ok. Așa. Ok. Da, cum am început, pur și simplu simțeam că iau razna, simțeam că lucrurile scapă de sub control și nu aveam capacitatea să mă doară în pulă atât de tare încât să le las să scape de sub control și eu să fiu la modul. Știi? Am intrat cred că da, vreau să spun că am intrat pe YouTube, dar s-a întâmplat să ajung pe YouTube la niște chestii și să aud că meditația sună bine. Ia vre, ce e meditație? Am căutat apoi. Căutat-o? Da, așa am găsit ce e meditația și am înțeles că trebuie să închizi ochii, să inspiri, să respiri. Tu știind ce e meditația dinainte, dar... Având o vagă impresie ce e meditația, nu știind, până nu ajungi acolo, nu știi cu exactitate. Corect, da. Da, așa. Bun, și am încercat asta. Am meditat 5 minute, 10 minute, mi s-a golit mintea.
Am meditat 20 de minute. O singură dată am simțit și aici un punct, O vibrație aici, ceea ce a fost foarte, foarte mișto. Apoi aflu că acolo s-ar depista al treilea ochi, ceva de genul ăsta. Ok. Dar ce mi-a plăcut cel mai mult, cât de ușor te simți la finalul sesiunii de meditație. Mă întindeam pur și simplu pe parchet, mă uitam în sus și zâmbeam ca idiotul și mă simțeam complet. Simțeam că nu mai am nevoie de nimic în lumea asta, știi? Da. Ok, și ai început să meditezi. Da. Ok, și cum, pentru cine nu știe sau pentru cine practică deja asta, cum îți începeai și îți începi practica de meditație? Pur și simplu mă așez în poziție lotus, nu poziția lotus originală, am încercat-o și pe aia, dar doare. Da. Așa. Și închizi ochii, inspir, expir. Cam asta fac eu. Știu că există variante mult mai bune, mult mai profi de a face meditație. Încă n-am ajuns acolo. Profi, cam maiurea zis neapărat. Știu că există tot felul de chestii, dar probabil mai mult sunt niște chestii de cum să-ți dai seama dacă tu chiar meditezi în momentul ăla sau you're just wandering with the mind. Doar ești așa. Ok. Tu ce crezi despre meditație? Că și tu meditezi. Eu, da, meditez destul de profund și nu am neapărat o explicație pentru asta. Adică știu cum să o fac, la modul că îmi caut puncte de ancoraj. Ok. Cel mai ușor fiind respirația, să fii focusat pe respirație, cum ai zis și tu. Și mai sunt și anumite chestii, gen să fii foarte atent auditiv în mediul înconjurător, să auzi, nu știu, de exemplu, dacă faci în cameră, să auzi mașinile sau lucruri care foșnesc sau vecinul de deasupra, chestii. Și fix lucrurile alea te fac să te simți foarte, foarte aproape de tine, pentru că tu nu le-ai mai ascultat până acum conștient, le-ai auzit doar ca pe un sunet de fundal. Exact, da. Și pentru prima oară când ești atent pe ele, chiar începi să înțelegi că nu e o mașină care trece, cu ai o mașină care trece. Nu știu, sens are asta în capul meu. Da. Are sens. Ideea e când... E ca și cum ai încercat să stai drept, când ți se spune să stai drept și începi să faci asta conștient, știi? Da. Și începi să tremuri. Da, exact. Și zic, ce pula mea, tremur? De ce tremur? Exact, da. Când știi că meditezi exact, e când treci, să zicem, de primele 5-10 minute, aș zice, în care gândurile tale sunt așa, pentru că un lucru pentru care e bună meditația și consider că absolut toată lumea ar trebui să o facă e că tu de când ne trezim până când ne culcăm facem 500 de chestii. În momentele în care nu facem nimic, stăm pe telefon, scrollăm. Okay. Funcția de autoplay pornită la absolut tot ce înseamnă reel-uri, shorts și tot așa. Nu mai trebuie să apeși tu să vezi video. Dar chiar poți să oprești asta pe Instagram? Nu mai știu. Cred că da. Da? Da. Și ai deja conținutul, ți se livrează direct. Și niciodată nu o să fie doar 1, o să fie 2, 3, 4, 10, 50. Ok. Și după aia te duci, nu știu, te duci la muncă sau ești atent la muncă și tot așa. Și după aia ajungi seara, te pui să dormi și mulți nu poate să adormă în momentul ăla pentru că au 500 de gânduri așa în continuu. Fix aici e problema, pentru că tu nu ți-ai oferit timp în niciun moment în zi în care să-ți lași creierul să se odihnească și să proceseze ce vrea el. Okay. De asta momentele de plictiseală, eu am început să le apreciez și încerc să lucrez la chestia asta. Când mă plictisesc,
mă las să mă plictisesc și mă gândesc că, bă, nu știu, piesa aia, cum ar fi să fac chestia asta la ea? Și începi efectiv să-ți privești obiectivul pe care l-ai și începi să te gândești la el. Sau, nu știu, pictezi și te uiți la pictura ta. De asta mari pictori în istorie stăteau foarte mult și priveau picturile și se uitau la ele și efectiv până când simțeau că ce mai trebuie sau reușeau să vizualizeze ceva. Dar tu când nu ți oferi niciun moment de a te plictisi și tin să iei telefonul sau să faci ceva, orice altceva, o să ajungi seara când te pui cu capul pe pernă, fix în momentul ăla creierul tău pentru prima oară în ziua aia se odihnește și chiar începe să proceseze niște chestii. Și tocmai de-aia mulți nu reușesc să adoarmă, pentru că subconștientul lor are nevoie de momentul ăla. Da. Ok. Și meditația te ajută la chestia asta, pentru că poți să meditezi negândindu-te la nimic sau să te ancorezi pe ceva și să te gândești, de exemplu, la respirație, sau poți pur și simplu să te gândești la ce vrei tu. La a-ți vizualiza ce ai de făcut mai departe, la a manifesta. Ce vrei tu, te gândești la ce vrei tu. În primă fază am observat că sunt de fapt niște gânduri aleatorii, nu e ce vrei tu. La un moment dat, după, nu știu, 15 minute, cred, așa, poți să te gândești la ce vrei tu, ai deplin control, știi? Tot ceea ce vizualizezi în capul tău pare real, așa, și ușor controlabil. Poți să faci switch-ul între gânduri. Totul se întâmplă foarte repede și te simți ultra conștient de fiecare chestie pe care îți trece prin cap, da. Ok, da. Da, pot să-mi amintesc că... Oare pot să-mi amintesc momentul în care m-a mușcat câinele la 3 ani de față? 2 ani de fapt aveam. Da. Da, să știi că chestia asta, gen efectiv să stai și să vrei să-ți aduci aminte vizual un lucru, să-l ai în imaginație care s-a întâmplat în viața ta, tu nu ți-l mai amintești fiind conștient, poți să intri într-o stare meditativă în care să te gândești la chestia aia și creierul tău o să înceapă să caute prin sărtare cumva și să zică, ia bă, să vedem unde e treaba aia. Ok. Da. Ok. Pentru că, uite, în niciun moment, deși mi-am adus, mi-aduc aminte că m-am mușcat, dar nu am în minte nicio imagine în legătură cu evenimentul ăla, știi? Dar oare evenimentele traumatice, cum ar fi o chestie de genul, mai există aici? Într-un sertar, cum zici tu? Pot fi blocate ca un instrument de autoapărare, să nu-ți amintești ceva traumatic. Ok. Da. Dar dacă vrei să ți-l amintești, evident că poți să ți-l amintești. Da, ok. Că tot tu ești, gen, da. Da, exact. Tu ai fost și acolo, da. Da. Ok. By the way, poți să recomand un film? Da. The Brand New Testament se numește. The Brand New Testament, ok. E senzație. Că ai zis un cuvânt cheie mai devreme, stuck, prins și mi-am adus aminte că la un moment dat Dumnezeu pleacă printr-o mașină de spălat și iese prin în altă dimensiune. Dumnezeu? Da, într-o mașină de spălat. În filmul ăsta? Da, căutându-și fiica, care i-a luat dreptul de a mai fi Dumnezeu pentru că a bătut-o. Dumnezeu își caută fiica. Da, ce înțelegi tu prin The Brand New Testament? Testamentul rebranduit. Noul testament rebranduit. În funcție de timpurile noastre, da. Ai zis bine. Deci, da, ai zis bine. Cum ar fi să fie Noul Testament în timpurile noastre. Exact, da. E senzațional. Recomand. L-am văzut aseară. O să pun ceva pe aici cu el. O să pun posterul pe aici. Da, sigur. Și numărul tău.
cum Nu. vorbeam. Și eu aș vrea să recomand un film. Ok. Este Pulp Fiction și cine nu s-a uitat se uite. Atât, mulțumesc. Mhm. O să pun tot aici ceva. Așa. Mhm. O să vă facă poftă să dansați. Pulp Fiction? Mie mi-a făcut poftă da, să și dansez. mie, da. Da. Știi că l-au chemat după aia pe cum îl cheamă? John Travolta? Pe John Travolta. Așa. Într-o emisiune era bătrân deja, Ok. bătrânise și era cu tipa aia din Pulp Fiction. Nu mi-amintesc numele. Nu, nici eu. Nici al personajului, nici al Nici eu. Și au pus să refacă dansul ăla. de acolo. Da? Da. Ok, și l-a ieșit? Da. Bănuiesc, ok. Tare rău. Același vibe, Mhm. același stil. Da, foarte tare. Ok. Da. Ce ți-a plăcut cel mai mult la Pulp Fiction? Tot. Tot? Tot. Efectiv, povestea e... Câtă convingere. Da, e pur și simplu povestea, personajele cum au alura aia care Mhm. e specifică Tarantino, Ok, efectiv. Durerea aia în pulă când e efectiv îi împușcă pe aia și după aia se duc și vorbesc despre brânza franțuzească sau despre cartofi franțuzești. Da, Da. da, efectiv. Și nu simți că acum s-a întâmplat Auzi tot vocea. ceva? Ce? Iar așa auzi voce? Da. Așa spune. Ok, nu simți că acum s-a întâmplat tot ceva de genul, am venit aici să vorbim despre artă și scriitură și chestii de genul, dar de fapt am dat-o într-o mare catering. Și, Ce poate fi mai artistic de atât? Asta zic. Da. De ce trebuie să E vorbim pur și- neapărat de artă? Da, pur și simplu. Faceți artă. Prin tot ceea ce faceți. Faceți artă. Deci, go on. Cumva, noi așa suntem și din asta, din catering, că asta face parte și din arta Da, noastră. face parte din proces. Da, face exact. parte din Uite, proces. să mă simt inspirat și eu să vreau să fac ceva cu adevărat artistic de mâine sau... nu. Da, Că mă întrebai de inspirație mai devreme. chiar să faci. Da. George, întrebări rapide. Te rog. Nirvana sau Sex Pistols? Sex Pistols. De ce? De ce? Aș fi zis Nirvana acum ceva timp, dar mă prinde mai mult Sex Pistols acum datorită răzvrătirii, cred? Da. Simți răzvrătirea asta din nou? Cred că e mai puternică răzvrătirea la ei, știi, decât la Nirvana. La Nirvana e o răzvrătire comună, adolescentină. Atunci e normal să fii răzvrătit. De ce? Că Kurt Cobain știa să cânte și nu prea e răzvrătire acolo, e artă sau ce și... Da. La Sex Pistols ei nu prea știa să cânte, băiate, dă-i, știi? Da. Are legătură, că nu prea simți răzvrătire la Nirvana decât în momentele în care, nu știu, mai urla el pe scenă sau chestii de așa, sau se mai arunca. Fact despre Nirvana. Ei aveau la început foarte puțin bani și Kurt Cobain, ei nu puteau să schimbe instrumentele decât dacă se stricau, așa că Kurt Cobain se îmbăta pe scenă și trebuia să se arunce cu capul în tobe, ca după managerul lor să zică, ok, hai să le schimbăm, dar nu vom arunca și voi cu capul în tobe. Și Kurt Cobain era acolo, da, sigur, și iar se arunca. Deci poți să muși microfonul ăsta? Nu. Următoarea întrebare. Sfat pentru George din viitor. Să-mi dau eu un sfat? Da, dă-ți un sfat, nu e o întrebare, dar Ok. da, dă-ți un sfat pentru George din viitor. Ok. George din viitor. Cred că puteam să-i dau lui George din trecut. Da, pentru George din trecut fii mai prost. Pentru George din viitor cred că nu uita ce ți-ai propus la 25 de ani. Să experimentezi tot restul vieții. Da. Profund. Da. Încercăm. O cămilă cu o cocoașă sau o cămilă cu două cocoașe?
Aia cu cocoașe e Camila Dromader, nu? Ok. Dar nu-mi plac cămilele. Și aia cu 2 cocoașe este cămilă, se numește cămilă bacteriană. Cu 2 cocoașe, clar. Acum că mi-ai zis că se numește cămilă bacteriană. Așa. Țin asta minte din clasa a 5-a de la profesorul de geografie. Da? Da. Clasa a 5-a? În clasa a 5-a, da. Geografie. Da. Da. Ok. Da. Wow. Da, care domnul profesor arăta ca Stalin. Și arăta și ca Stalin. Și arăta și ca Stalin și ne-a spus că Camila cu o cocoașă se numește dromader, iar cea cu 2 cocoașe se numește cămilă bacteriană. Bacteriană, domnule. Bacteriană, da. Așa o să te trec în telefon. Călin cu Camila bacteriană. De ce nu-ți plac cămilele? Nu știu. Habar n-am. Pur și simplu, nu-mi plac cum arată. Efectiv, sunt foarte strâmbe așa. Strâmbe? Da, sunt foarte... Au valuri. Da, valuri, nu știu. Și picioarele lor nu prea sunt în corelație cu corpul. Corpul e foarte voluminos și picioarele alea subțiri. Și mi se par leneșe după privire. Să-și vomite stomacul? Poți scoate stomacul și spargi. Face la loc. Ok. Dar poate să-și cace stomacul? Nu. În același timp? Nu. Că ăla e stomacul. Păi și dacă ăla e stomacul, cumva poate să își vomită? Ok. Poate să scoată esofagul, gen esofagul cu o parte în el, poate să-și scoată, dar nu mai știu de ce. Mi-aduce aminte de un film porno. Chestie. Tu zici de 2 Girls One Cup? Nu. Zis și porno. Dar nu trebuia să aduci aminte de chestia asta. Cât a trecut de atunci. Nu știu cum mi-a adus aminte de asta. Da. Doamne ferește. Da. De ce nu uitam? Mă rog. George. Da. Ce zici, vere, Călin? Ce zici, mă? Ce să zic? Bine. Voiam să te întreb. O întrebare foarte importantă. Ok. Ai vrea vreodată să-ți schimbi numele? Cred că și în moment mă gândesc să îmi schimb numele și teoretic în Gheorg, pentru că la George în germană se spune Gheorg. Care este foarte viking, așa. Da. Viril, testosteron e... Da. Înțeleg. Un fel de gorilă călare pe o cămilă, ceva de genul ăsta. O gorilă călare pe o cămilă. Da. Gheorg Gorila. Gorila Gheorg. Da. Așa. În rest m-am gândit la, în loc de numele meu de familie, să zic Rosenberg, nu o să zic care e numele. De fapt, e pe Instagram. În loc de Roșu, să vină Rosenberg. Nu știu, să nu mai așa, mai... Da. Mai așa, parcă așa, cumva iluminat e așa. Exact, da. Parcă ești așa ceva Da, chiar. Banchier multimilionar. Da, chiar, pe tine te-au invitat în masonerie? Da, și pe tine? Da. Da, și pe mine. Păi ce facem? Mergem amândoi sau mergem pe rând? Bă, eu încă mă mai gândesc. Că facem prea multă, Caterinca, dacă mergem amândoi odată. Da, știu. Aha. Trebuie să mă duc eu, să te duci tu, devii serios un pic așa, pula mea, și apoi vine ălalt și ăla o să vină cu poftă de Caterinca, că n-a venit din lumea normală și... Pentru cine nu știe, aici în Craiova, toți care suntem artiști, suntem invitați în masonerie. Nu trebuia să zic asta, nu? Nu are nicio treabă. Trebuie să tai partea asta. E Caterinca, by the way. O să pun aici o chestie ca să știu să tai. Aha. Da. Ok. Crezi că nu trebuia să zici asta? O să uit, îți dai seama. George. Ai trupe de rock preferate? Sau nu, George, ce muzică asculti?
Oh my god. Ce mă bucur că mă întreabă cineva asta. Pe bune? De ce? Da. Pentru că îmi place atât de mult muzica, încât aș vorbi în permanență despre muzică. Sau n-aș vorbi, dar aș vrea să aud în permanență chestii despre muzică. De asta suntem prieteni. Doar de asta. Da. Okay. Așa. Da. Îți dau înapoi a 400 de lei, stai liniștit. Ți-am dat să vii la podcast, nu trebuie să-mi dai înapoi. Păi nu ziceai vere că nu dai banii la... Nu ziceai că nu dai banii la... George, ce muzică asculti? Poți să zic nume de trupe? Da. Ok, da. Super. Tool, în primul rând. Tool, da. Ok. Și am început să ascult mai mult trap în momentul de față. Ce trap? Playboi Carti. Ok. În afară de Travis Scott, că am ascultat tot ce era de ascultat de acolo, dar mai găsesc din când în când, și asta mă bucură enorm, să mai găsesc din când în când cât o piesă de la Travis Scott cu nu știu cine dracu. De fapt, acel nu știu cine dracu are piesă cu Travis Scott. Știi? Am un leak de la Travis Scott de la o piesă care n-a ieșit. Da? Da. Ți-l arăt după aia. Mișto, ok. Bun, și iarăși am început să ascult It, care e jumate mexican, jumate român. Interesant și tovarășul. Așa. Iarăși m-am tripat pe un album de la Take Off recent. Un album din 2017, mi s-a părut. Take Off a murit? Da, știam. Știu. Da, și mi s-a părut truly vibe, știi? Da. Ok. Și pe lângă asta am început să ascult techno, mai mult minimal, și vreau să mă duc la petreceri de rave. Vrei să duci la un party de rave? Da. Ascultă mașină rave, bubuiala aia, dar nu mi se pare de ajuns. Cred că de asta sunt atât de renumite, atât de puternice concertele, evenimentele de rave, pentru că doar acolo poți să simți cu adevărat, știi? Ok. Bun, The Doors. Apoi. The Doors, yes. The Doors, yeah. Îmi place Led Zeppelin, dar nu la fel de mult ca The Doors. Sunt extraordinari. Da. Ador. Da, okay. Da. Așa. Alte trupe mici, dar nu are rost să... Ba nu, te rog. Te rog. Okay. Chiar trupele mici au întâietate. Ok. Ca o paranteză, când mergem la festivaluri, nu mergem pentru headliner neapărat, mergem să mai descoperim și alte trupe. Ok. Uite, îmi place foarte mult ăsta, Stone Jesus. Ok. Stone Jesus, da. Mi se pare că sunt underrated așa. Să știi că mai sunt underrated. Zici? Nu mai au ieșit din underrated. Aha. Da. Da, mi se pare că ar trebui să fie undeva la aproape de Slipknot, ceva de genul, știi, ca să nu... și alte trupe de genul, da. Sunt. Da? Nu ca Slipknot, dar sunt. Adică la festivalurile de stoner, ei sunt cam peste tot. Da? Apropo, mai ții minte Elder? Da? Elder au cântat în deschidere la Tool. Da, știu, am văzut un artwork la un moment dat și da. S-a părut incredibil. Da, super mișto. Știi că vin în Europa. În Budapesta vin cel mai aproape, da. Da. Pe 10 iunie. 10. Nu. Pe 10 iunie de ziua mea, căcat. Păi și așa. Așa vin Megadeth. Da. Nu sunt chiar așa de... Băieții de la Metallica mai buni. Să-mi iau hate pentru asta. Da, nu știu, uite, am ascultat Metallica și am simțit că e de ajuns. Megadeth n-aș mai asculta. Am ascultat 2-3 piese așa la întâmplare, dacă mă întreb, nu știu numele lor, știi, da. E ok. Da. Uite, Slipknot ascultam foarte mult înainte. Dar tu ești mare fan Slipknot. Da. Și acum mai așa. Nu. Ce părere ai de Rammstein? Da, cred că nu încercați să înțelegeți ce zic. Duceți-vă la concerte, da.
Da, exact. Da, exact. da, duceți-vă la un concert, da. E tot ce contează, cred eu. Pirotehnicele alea sunt minunate. Și eventual după, hai traduce și niște versuri. În cele din urmă, da. Sau înainte. George. Uitai să-mi bag pula. De o oră jumate filmăm. O să trebuiască să ne oprim în 4 minute. Au. Deci, dacă este momentul să ne mai spui ceva, să mai adaugi ceva și după aia să ne reciți poezia. Da, sfatul meu pentru băieți și pentru fete și pentru femei și pentru bărbați în egală măsură. Mai și mai devreme. Fiți mai proști un pic. Da. Bucurați-vă de chestiile mici. Pentru că viața e scurtă și oricât ai pleca în lume de departe și oricât ai explora, în momentul final nu mai contează. Contează că se întâmplă acel moment final. Dar până acolo contează prezentul. Fiecare clipă în parte contează și trebuie exploatată la maxim. Trebuie să te bucuri de ea și să simți focul. Da. Da, cam atât. Da, aș mai avea multe să zic, dar nu știu. Pur și simplu. Nu contează și contează în același timp. Nu contează și contează în același timp. Da. Ok. Da. Totul ține de perspectivă, Călin. Da, mereu este vorba de perspectivă. Nu e rău, da. nu e bine. Nu, ține de perspectivă. De asta e și telenovelele bune. Asta e ideea la telenovele. Fiecare să aibă o dreptate în felul lui. Chiar dacă unul e agresiv, asta e secretul. Asta a spus-o David Fincher. A spus că, nu mă interesează ce argument are fiecare, dar vreau ca fiecare să aibă un argument. Da. Și atunci se creează drama. Da. Că fiecare are filmul lui, da. Exact, da. Exact ăsta e vibe-ul, da. Vrei să ne reciți? Nu te gândi că e o poezie super lungă. E o poezie de 6 versuri, ceva de genul ăsta. Vrei să mă duc în spatele camerei să-ți fac prim plan către profil de aici? Nu. Stai liniștit. Ok, spune-ne, George. Dă-mi o secundă că n-am apucat să o memorez. Sigur. Da. Eram leșinat de somn. Nu dormisem toată noaptea. Intram în România, acum recent, și am scris asta. Corbi în vamă la Nădlac, suntem încă în Schengen, claxoane. Un ins fără cap se plimbă cu mâinile în buzunar. Îmi amintesc că îi miroseam respirația și că avea Der Bible pe masă. Și îi spun că ar trebui să decorăm încăperea cu chiloții. Da. Momentul prezent, asta e tot ce contează. Foarte frumos, foarte exact, aș spune. Da. Nice. Eu poți să nici în poezie probabil că nu poți să numești, dar pentru mine e marcarea unui moment, pur și simplu. Ok. Da. În loc să faci o poză, poți să scrii 6 rânduri care nici măcar să nu rimeze. Da. Da, chiar. Ce zici de recitat poezii în baruri? Recitat poezii în baruri? Eu sunt de acord, frate. De acord, frate. Eu vreau. Aha. Și așa, în Craiova, dau exemplu acum Craiova, nu prea se întâmplă nimic prin barurile noastre, prin unele baruri. Da. Așa că să apară cineva random într-o seară să se oprească muzica în club și să înceapă să recite o poezie la 1:30, 2 noaptea, când toată lumea e pe bumăreală așa, pe ce trebuie, ar fi senzațional. Ok. Da. Și chit că strică vibe-ul tot să n-ar strica vibe-ul. De ce spui asta? Zici? Nu. O chestie așa random, a? Nu. Toată lumea chiar ar fi la modul, ce pula mea se întâmplă, frate, dar îmi place. Aha. Și așa lumea e obișnuită cu stand-up comedy, după aia poți să dai stand-up. Da, ajută stand-up-ul, societatea în felul ăsta. Bun. Da.
Păi și ce zici, să mă apuc de așa ceva? Da, sigur. Vrei un feedback de la toată marea mea comunitate care se uită la podcasturi? Pentru mine este mare, adică cel mai mult 430 de oameni s-au uitat, eu vă apreciez, vă iubesc, eu cu voi mor. Nu fi așa pesimist. Mie îmi plac, frate, oamenii ăștia care se uită. Mor pentru acești 400 și așa. Da, eu să mai vină, stai liniștit. Să mai vină, sunt toți bineveniți, aici e cu pace, cu astea. George este deschis pentru a fi model la case de modă, dacă vreți. Vă las Instagramul lui în descriere. Da, chiar. Da, uite, vreau să mă duc acum la Berlin. Știi că ziceam și ție că aș vrea să vii și tu cu mine la Berlin. Așa. Și aș vrea să încerc la câteva studiouri de modeling. Poate se lipește undeva. Da, nu știu de unde să. Why not? Bun, cam atât. Aici ne oprim. Bun.